Unde pescuim în 2026? În județul Sibiu. O să-ți dau câteva locații pe care merită să le vizitezi, de asta poți să salvezi video ăsta să-l ai pe mai târziu. Pentru carp fishing îți recomand o baltă de top cu condiții premium, dar în același timp ai nevoie de echipament pe măsură. Pescuit doar plantat sau cu navă model pe o perioadă de minim 72 de ore cu condiții stricte legate de echipamentul de pescuit. Găsești mai multe detalii pe site-ul lor. Dacă vrei să pescuiești la crap în partide mai scurte, poți alege lacurile Sibiu, lacul Mare, o amenajare cu câteva căsuțe frumos amenajate, din state bune de pește, capturi peste 20 de kg. Deci pentru un weekend e perfect. Dacă vrei pescuit la feeder, lacurile Sibiu au și un lac special pentru feeder. Acolo poți pescui pe zi, la liber sau în diverse competiții în weekend. Un alt lac frumos amenajat în localitatea Orlat, cu o densitate bună de pește, este Evelyn Lake. Sunt curios ce vor decide anul ăsta cei de la Evelyn Lake, dacă vor lăsa pescuitul public sau rămâne în continuare un pescuit dedicat comunității lacului. Dacă cunoști alte lacuri din zona Sibiului bine amenajate, catch and release, poți să le lași un comentariu.